Mami, pe acum pune jos și răstoarnă invers, să vezi ce formă ia. Dar jos, jos. Nu mai mânca zăpadă, Liviu. Nu am ajutat să facem aici ca să nu cadă zăpadă. Bugărița mu. Băi, hai să bugărim. Să-l bugărim de spate. Zăpada e foarte dislap. Cioc! Las! Mă, să vezi cum se face din frunte. Hai să facem dinții. Nu, mă! N-am nevoie de dinți. I-am făcut nas. Bine, s-a făcut capul. Doi, atacă. Atac! Gata, n-are nevoie de ou. S-a întors la tine. Liviu, nu mai asculta și lasă-mă pe noi. Ei, vreau și eu. Da, dar nu mai asculta. Să zic că... Ce vrei? Lei, nu dași pe aici. Alin! Hai, merge cu Sania, copii! Da! În 5 minute! În 5 minute, mă! Unde plecați? Hai să... În 5 minute să terminăm asta! Bine! Puiu, ia uite-te la ei. Puiu, ia uite-te la ei. Faci sângeraș jos? Se când așteaptă tine. Da. Așa se fac îngerași, nu? Hai, gata, sus, gata, că se vedem de ce ați făcut. Îngeratul meu! Hai, zăpada jos după voi, scuturați-vă.